Acatistul Sfintei Mucenițe Filofteia de la Curtea de Argeș, 7 decembrie. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindeni ești și toate le plinești, Vistierul bunătăților și ătorile de viață, vino și te sărăjluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Trăime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri. Și ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Troparul Sfintei Mucenițe Filofteia. Întru răbdarea Ta ți-ai agonisit plata Ta, fericită Filofteia, întru ispite neîncetat răbdând, în bătăi suferind, în necazuri binevoind, pe săraci miluindu-i și pe flămând săturându-i, roagă-te lui Hristos Dumnezeu, bună Fecioară, să se mântuiască sufletele noastre. Condacul întâi. Ca ceea ce din pruncie jertfă fără prihană te-ai adus lui Dumnezeu prin fapta bună, Filofteie prea fericită, celui ce din pântecele maicii tale te cunoștea pe tine, ceea ce te-ai arătat podoaba fecioarelor și locuitoarea cămării celei de nuntă, vrednică ești de laudă, pentru aceasta cântăm ție. Bucură-te, Filofteie, Fecioară prea lăudată! Icosul întâi. Plecând acum genunchi înaintea Făcătorului tuturor și mâinile întinzându-le către cuvântul cel mai înainte de viac, iertare greșelilor noastre cerem, putere de cuvânt, luminare și pricepere minții noastre, ca să lăudăm nevoințele și vitejiile fericitei Filofteia și către dânsa să grăim cu căldură unele ca acestea. Bucură-te, Filofteia, cea din răutate născută! Bucură-te că de mamă credincioasă ai fost crescută! Bucură-te, trandafirul răsărit din mărăcine! Bucură-te că tot timpul bun miros revești din tine! Bucură-te că în lume ai fost blândă mielușiță! Bucură-te că ta mamă ți-a fost bună păstoriță! Bucură-te, pruncă sfântă cu desăvârșită minte! Bucură-te că de mic ai mers pe căile sfinte! Bucură-te că în chinuri ți-a fost totdeauna traiul! Bucură-te că răbdarea te-a făcut să câștigi raiul! Bucură-te că necazuri suferite ai multe, foarte! Bucură-te că de Domnul te-ai preamărit după moarte! Bucură-te, Filofteie, Fecioară prea lăudată! Contactul al doilea. Mutându-se din viața aceasta vremenică, binecredincioasa Maica Ta te-a lăsat pe tine la toată lipsa plinitoare și moștenitoare faptelor ei celor bune, pe care urmându-le ai cântat lui Dumnezeu neîncetată cântarea Aliluia. Icosul al doilea. Frică și cutremur ne cuprinde pe noi cei întunecați la minte, că nu ne pricepem de unde vom începe a-ți aduce ție laude, Fecioară, sau care cântare-ți vom cânta,
sau cu cei cu nunte vom încununa. Dar îndrăznind pentru rugăciunile tale cele către Dumnezeu, cu inima umilită cântăm ție acestea. Bucură-te, odrăzlirea cea întârnă răsărită! Bucură-te, cea de Domnul în rai acum răsădită! Bucură-te, aurora cu raze strălucitoare! Bucură-te, stea cerească ce luminesc ca un soare! Bucură-te, când lume te-a hrănit cerească rază! Bucură-te, că prin tine creștinii se luminează! Bucură-te, că pe tine te-am câștigat bogăție! Bucură-te, că povață ne-ai dat cum să urmăm ție! Bucură-te, că prin tine am primit hrana cerească! Bucură-te, pilda celor ce vor să se mântuiască! Bucură-te, călăuza sufletelor celor drepte! Bucură-te, îndreptarul fecioarelor înțelepte! Bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată! Condacul al treilea. Auzind tu, fericit-o, glasul Evangheliei Domnului, care fericește pe cei milostivi, tare l-ai întipărit în inima ta și cu atâta credință l-ai primit și atâta l-ai iubit, încât cu înfocata și dumnezeiasca râvna prinzându-te, cu însutite ostenel și cu sârguință mult ai cântat lui Dumnezeu, Aliluia! Icosul al treilea. Multă purtare de grijă ai avut în cugetul tău pentru săraci, fericită Filofteie, pentru că râvneai ca să nu rămână niciunul nemiluit din cei ce așteptau de la tine milostenie, niciun flământ să nu se ducă nesăturat, niciun gol neîmbrăcat, niciun mâhnit nemângâiat, pentru care, lăudându-te, cântăm ție acestea. Bucură-te, comoara milei cea în veci nedeșertată! Bucură-te, îmbrăcarea celor goi fără de plată! Bucură-te, celor flămânzi pâine bună, hrănitoare! Bucură-te, celor străini casă adăpostitoare! Bucură-te, izbăvitoarea celor primejduiți! Bucură-te, alinarea rănii celor mâhniți! Bucură-te celor căzuți, grabnică sprijinitoare! Bucură-te la nevoie fierbinte folositoare! Bucură-te feciorie cu milostenie însoțită! Bucură-te tinerețe cu viață îmbunătățită! Bucură-te mângâierea celor ce se roagă ție! Bucură-te că prin moarte ai rămas de-a pururi vie! Bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată! Condacul al patrulea. Văzându-te pe tine, vrăjmașul firii omenești, că te-ai apucat de lucrarea și săvârșirea faptei celei bune și mai vârtos de fapta care fi va lăudată în ziua judecății, a socotit să te împiedice pe tine, ca oarecând pe Eva în rai, dar n-a putut căci neîncetat cântai lui Dumnezeu, Aliluia! Icosul al patrulea. Ca viforul s-au pornit asupra ta urâții și spurcații diavoli și ispitiri fără de număr ți-au adus, ca prin mulțimea și greutatea ispitelor să te întoarcă pe tine de la o lucrare ca aceasta. Dar tu, fericită, fiind întemeiată pe Hristos piatra cea din capul unghiului, tare i-ai sfărâmat pe ei. Drept aceea vrednică ești a te cinsti cu acestea. Bucură-te, fericită, cea de fapte bune plină. Bucură-te că prin chinuri te-ai îmbrăcat cu lumină. Bucură-te de sfătarea Maicii tale iubitoare. Bucură-te, diadema înțeleptelor fecioare. Bucură-te, pruncă sfântă a Domnului următoare! Bucură-te, milostivă, cea de săraci iubitoare! Bucură-te că pe diavol tu l-ai umplut de rușine! Bucură-te că Satana a fost biruit prin tine! Bucură-te că credința ai avut în Hristos tare! Bucură-te că răsplată dobândită ai prin răbdare!
Bucură-te, vitejie, în trup de copil lucrată! Bucură-te, biruință, de Duhul Sfânt insuflată! Bucură-te, filofteie, fecioară prea lăudată! Condacul al cincilea. Vii for de urgie mare a pornit tatăl tău cel întunecat la minte și împietrit la inimă, suflând cu îngroziri și cu chinuri asupra ta, fericită filofteie, dar n-a putut să te clintească, pentru că întemeiată erai pe piatra credinței Hristos, pe care tu, prea înțeleaptă fecioară, stând lui Hristos celui ce te-a întărea pe tine, ai cântat Aliluia. Icosul al cincilea. Cine din pământeni poate să spună cu deamănuntul chinurile tale, cât ai suferit de la tatăl tău cel întunecat la cuget și de la mama ta vitregă, și ce minte poate să priceapă răbdarea ta întru toate câte ai pătimit? Drept aceea, minunându-ne de viața ta cea mai presus de fire, te lăudăm cu fericiri ca acestea. Bucură-te, cea de Domnul, pentru milă rânduită! Bucură-te că mult ai fost de tatăl tău chinuită! Bucură-te că adesea ai fost și crunt biciuită! Bucură-te că pe spate și pe obraz ai fost lovită! Bucură-te căci chinuri grele și bătăi ai îndurat! Bucură-te că pe toate cu tărie le-ai răbdat! Bucură-te că în trup răni ca Hristos ai suferit! Bucură-te că din cale nimic nu te-a clintit! Bucură-te că în toate bucuroasă ai pătimit! Bucură-te că și viața pentru Domnul ți-ai jertfit! Bucură-te că de dânsul ești acum în cer mărită! Bucură-te că luat-ai cu nuna neveștejită! Bucură-te, filofteie, fecioară prea lăudată! Condacul al șaselea. Când tu, prea fericită filofteie, împărțeai hrană săracilor, atunci satana, ca și la Iuda, a pus în mintea tatălui tău gând rău și ucigaș, căpândindu-te pe tine din loc ascuns și văzându-te hrănind flămânzii, îndată s-a umplut de drăcească mânie și a zvârlit în tine cu barda cea plugărească și, rănindu-ți piciorul, îndată ți-ai dat sufletul în mâinile lui Dumnezeu, de care, bucurându-te tare, ai cântat Aliluia. Icosul al șaselea. Înger s-a trimis atunci din cer ca să lumineze trupul tău cel fecioresc, muceniță filofteie, și venind asta nevăzut și-a început a grăi către tine, bucură-te, muceniță, cea de tatăl tău ucisă! Bucură-te că din milă către Domnul ești trimisă! Bucură-te că răbdarea te-a suit la înălțime! Bucură-te că de aproape vezi pe preasfânta trăime! Bucură-te că de Domnul ești aleasă și primită! Bucură-te că de dânsul ești în rai sălășluită! Bucură-te că de-a pururi porți luminată cu nună! Bucură-te că în ceruri stai cu drepți împreună! Bucură-te că ai parte între sfintele fecioare! Bucură-te că de slavă te-ai făcut moștenitoare! Bucură-te că în ceruri ești de-a pururi desfătată! Bucură-te că în tot timpul de noi ești binecuvântată! Bucură-te, filofteie! Fecioară prea lăudată! Condacul al șaptelea. Zăcând trupușorul tău cel curat pe pământ și încă sânge din piciorul tău cel tăiat curgând, cu strălucire cerească a fost înconjurat, încât și locul de dinprejur s-a umplut de lumină, și aceasta văzând ticălosul și ucigașul tău tată, cu spaimă înfricoșându-se, a alergat în cetate și a spus cele ce a văzut, că nu știa întunecatul să cânte Aliluia. Icosul al șaptelea. Alergând fecioarele dinpreună cu mamelor la locul unde erai ucisă, ca să te vadă pe tine, fericită filofteie,
și văzând cu ochii lor strălucirea luminii care te înconjura, minunându-se întru sine, au început a te lăuda zicând: Bucură-te, Filofteie, înțeleaptă și prea bună! Bucură-te că ești nouă, soră scumpă și cunună! Bucură-te că în ceruri s-a proslăvit al tău nume! Bucură-te că lumină ești fecioarelor în lume! Bucură-te că la Domnul ți-a fost inima de mică! Bucură-te că iubindu-l de chinuri nu ți-a fost frică! Bucură-te că spre bine mult ai fost hârguitoare! Bucură-te că în toate întreci pe alte fecioare! Bucură-te că pe Domnul l-ai câștigat acum mire! Bucură-te că guști de acum a raiului îndulcire! Bucură-te că în ceruri te avem mijlocitoare! Bucură-te că la Domnul ne ești caldă rugătoare! Bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată! Condacul al optulea. Auzind arhiepiscopul Târnovei cele spuse de tatăl tău, îndată cu dregătorii cetății și cu tot clerul și poporul a venit la tine, și văzând-i trupul tău strălucind de lumină, cu frică au cântat lui Dumnezeu, Aliluia! Icosul al optulea. Tot orașul Târnovei și satele din prejur au alergat la locul ce strălucea fecioară Filofteie, și văzând minunea care s-a săvârșit întru tine, din preună cu arhiepiscopul ți-au împletit cântări, zicând unele ca acestea: Bucură-te, Târnovei, laudă nestricăcioasă! Bucură-te, sfânt vlăstar din Maică binecredincioasă! Bucură-te, crinul frage din grădina lui Hristos! Bucură-te, floare albă cu neveștejit miros! Bucură-te, chip al milei și al dragostei creștine! Bucură-te, viață scurtă, înveșnicită, primul bine! Bucură-te că prin trude ești mutată între sfinte! Bucură-te că guști raiul pe care l-ai dorit fierbinte! Bucură-te că acolo ți-ai găsit pe Maica bună! Bucură-te că te veselești cu dânsa împreună! Bucură-te că podoabă biserica te câștigă! Bucură-te că tot omul te laudă și strigă! Bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată! Condacul al nouălea. Strânsă fiind toată mulțimea poporului împrejurul tău, cu frică s-a apropiat de tine, vrând să te ridice de la pământ, dar văzând greutatea cea mai presus de firea trupului tău, toți s-au umplut de mirare și cu spaimă au cântat lui Dumnezeu, Aliluia! Icosul al nouălea. Înțelegând poporul că nu ți este voia să te ridice de la pământ, cu nedumerire se uita unii la alții, apoi luminați fiind de sus, au început să numească toate mănăstirile și văzând că vrei să mergi la biserica din curtea de Argeș, au început a greiție. Bucură-te că tu însă-ți ți-ai hotărât locuința, bucură-te că prin Domnul ți s-a împlinit dorința, bucură-te că departe s-a vestit al tău sfânt nume, bucură-te că viața ți s-a cunoscut în lume, bucură-te fericit-o, tu prea scump al nostru rod, bucură-te că te așteaptă radul negru voievod, bucură-te că mergi astăzi să lucrezi în România, bucură-te că departe ți-a întins apostolia, bucură-te că poporul vine voia să-ți plinească, bucură-te iubitoare de țara cea românească, bucură-te că românii te-au câștigat bogăție, bucură-te că de-a pururi și noi îți vom cânta ție. Bucură-te, Filofteie, fecioară prea lăudată! Condacul al zecelea. Dacă s-a dat știre lui Radu Negru Vodă că vrei să vii în țara românească, cu lacrimi de bucurie a lăudat pe Dumnezeu și luând mulțime de popor a alergat către Dunăre într-o întâmpinare a ta, și văzându-te de mult popor petrecută, a cântat lui Dumnezeu, Aliluia! Icosul al zecelea.
primita domnul țării românești Radu Negru voievod, cu mare bucurie și evlavie cinstitele și sfintele tale moaște, și lăudând pe Dumnezeu a grăit către tine așa: Bucură-te, Filofteie, muceniță prea cinstită, bucură-te, cea de Domnul țării noastre dăruită, bucură-te, voitoarea noastră, cea de prea mult bine, bucură-te că pământul ni s-a luminat prin tine, bucură-te că noi astăzi te primim ca pe un soare, bucură-te că în jurul tău verși raze mângâietoare, bucură-te că la Argeș ți-ai ales lăcaș în lume, bucură-te că poporul îți cinstește al tău nume, bucură-te că podoabă vei fi bisericii veșnic, bucură-te frumusețea și stâlpul cel puternic, bucură-te păzitoarea credinței strămoșești, bucură-te mândră floarea grădinii românești, bucură-te, Filofteie, Fecioară prea lăudată! Condacul al 11-lea. Făclie purtătoare de lumină, te avem pe tine, Fecioară Filofteie, că luminezi toată biserica din țara românească și izvor în bună mireasmă. Neîncetat reverși tămăduiri celor ce aleargă cu credință la sfintelor tale moaște. Pentru aceasta lui Dumnezeu, celui ce te-a preamărit pe tine, cu neîncetate mulțumirii cântăm Aliluia. Icosul al 11-lea. Având noi sfintele tale moaște pe pământul nostru, ca pe o comoară neprețuită, ne umplem de sfințenie și privind la dânsele ca la o lumină cerească, cu frică și cu cutremur cântăm ție acestea. Bucură-te că tu însăți ți-ai ales această țară, bucură-te că la Argeș moaștele ți se așezară, bucură-te, Filofteie, sfânta noastră bogăție, bucură-te că mari daruri ți-a hărăzit Hristos ție, bucură-te strălucirea credinței celei creștine, bucură-te îndulcirea celor ce vin către tine, bucură-te lecuirea bolilor nenumărate, bucură-te dătătoare de puteri și sănătate, bucură-te rugătoarea cea pentru noi cu căldură, bucură-te că prin tine spre noi Domnul se îndură, bucură-te că tot omul din ajutorul ți apucă, bucură-te că pe nimeni nu lași mâhni să se ducă, bucură-te, Filofteie, Fecioară prea lăudată! Condacul al 12-lea. Auzit am, Fecioară Filofteie, viața ta cea dumnezeiască, văzut am și minunile tale, și îndulcindu-ne de facerile tale de bine ce arăți nouă în toate zilele, credem și îndrăznirii tale către Dumnezeu, drept aceea lui Hristos, celui ce te-a mărit pe tine, din inimă îi cântăm Aliluia. Icosul al 12-lea. Lăudăm nevoințele tale, Filofteie, Fecioară, cinstim patimile, mărim îndelungă răbdarea ta, fericim sfântul tău sfârșit, cântăm bărbăția ta cea neînvinsă, ce s-a arătat în trupul tău cel tinerel și crud, și privind toate ostenerile vieții tale care te-au preamărit pe pământ și în cer, unde acum locuiești, te rugăm, fă pomenire și de noi, cei ce alergăm la racla sfintelor tale moaște, ca izbăvindu-ne de toată nevoia și împărăției cerurilor făcându-ne părtași, să te lăudăm pe tine grăind unele ca acestea. Bucură-te cea la Târnov în Bulgaria sfințită, bucură-te cea de ceruri românilor dăruită, bucură-te că acum locuiești la înălțime, bucură-te că în lume săvârșești minuni mulțime, bucură-te că stai veșnic între cetere mărite, bucură-te că prin tine mila Domnul ne trimite, bucură-te că vezi fața ziditorului a toate, bucură-te că prin tine din primejdii El ne scoate, bucură-te că solia ta are trecere la Domnul, bucură-te că-ți ascultă rugile pentru tot omul,
Bucură-te că ești nou ajutor într-o primejdii, bucură-te că pe tine te avem stâlp al nădejdii. Bucură-te, Filofteie, Fecioară prea lăudată! Condacul al 13-lea. Untru tot lăudată și mult milostivă muceniță, Filofteie, primind mulțumirea noastră cea săracă și această puțină rugăciune de acum, de toate relele ne păzește, pace lumii mijlocește, de vrăjmașii cei văzuți și nevăzuți ne mântuiește și ne apără pe noi de veșnic ca o sândă, ca dinpreună cu tine lui Hristos Dumnezeu să-i cântăm Aliluia, Aliluia, Aliluia. Aliluia, Aliluia, Aliluia. Untrută lăudată și mult milostivă muceniță Filofteie, primind mulțumirea noastră cea săracă și această puțină rugăciune de acum, de toate relele ne păzește, pace lumii mijlocește, de vrăjmașii cei văzuți și nevăzuți ne mântuiește și ne apără pe noi de veșnic ca o sândă, ca dinpreună cu tine lui Hristos Dumnezeu să-i cântăm Aliluia, Aliluia, Aliluia. Aliluia, Aliluia, Aliluia. Untru tot lăudată și mult milostivă muceniță Filofteie, primind mulțumirea noastră cea săracă și această puțină rugăciune de acum, de toate relele ne păzește, pace lumii mijlocește, de vrăjmașii cei văzuți și nevăzuți ne mântuiește și ne apără pe noi de veșnic ca o sândă, ca dinpreună cu tine lui Hristos Dumnezeu să-i cântăm Aliluia, Aliluia, Aliluia. Aliluia, Aliluia, Aliluia. Apoi se zice iarăși cosul întâi, plecând acum genunchi înaintea Făcătorului tuturor și mâinile întinzându-le către cuvântul cel mai înainte de viac, iertare greșelilor noastre cerem, putere de cuvânt, luminare și pricepere minții noastre, ca să lăudăm nevoințele și vitejiile fericitei Filofteia și către dânsa să grăim cu căldură unele ca acestea. Bucură-te, Filofteia, cea din răutate născută, bucură-te că de mamă credincioasă ai fost crescută, bucură-te, trandafirul răsărit din mărăcine, bucură-te că tot timpul bun miroș reverși din tine, bucură-te că în lume ai fost blândă mielușiță, bucură-te că ta mamă ți-a fost bună păstoriță, bucură-te, pruncă sfântă cu desăvârșită minte, bucură-te că de mic ai mers pe căile sfinte, bucură-te că în chinuri ți-a fost totdeauna traiul, bucură-te că răbdarea te-a făcut să câștigi raiul, bucură-te că necazuri suferite ai multe, foarte, bucură-te că de Domnul te-ai preamărit după moarte, bucură-te, Filofteie, Fecioară prea lăudată. Condacul întâi, ca ceea ce din pruncie jertfă fără prihană te-ai adus lui Dumnezeu, prin fapta bună, Filofteie, prea fericită, celui ce din pântecele Maicii tale te cunoștea pe tine, ceea ce te-a arătat podoaba fecioarelor și locuitoarea cămării celei de nuntă, vrednică ești de laudă. Pentru aceea cântăm ție, bucură-te, Filofteie, Fecioară prea lăudată! Rugăciune către Sfânta Muceniță Filofteia de la Curtea de Argeș, la vreme de boală. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Sfântă mare muceniță a lui Hristos Filofteie, ne rugăm ție cu genunchii plecați și cu lacrimi fierbinți. Adu-ți aminte de neputința firii omenești, care cuprinde și impresoară pe tot muritorul de la naștere în tocmai ca mrejele păianjenului, întru aceste mreji fiind căzuți și noi smeriții, și neputând scăpa de ele fără ajutorul lui Dumnezeu, te rugăm pe tine să ne fii mijlocitoare către dânsul, că el însuși te-a preamărit și te-a trimis în această țară, ca să o aperi și să o păzești de toate răutățile. Așa, sfântă mare muceniță a lui Hristos Filofteie,
Milostivește-te spre lacrimile bătrânilor, spre suspinele maicilor, spre cererile pruncilor și spre noi care cădem cu genunchii plecați și cerem prin rugăciunile tale cele sfinte, ajutor și mântuire din supărările ce ne cuprind. Căci știm, sfântă muceniță Filofteie, că pentru păcatele noastre pătimim acestea toate, adică boli, sărăcire, prigoniri de la vrăjmași, neploaie la vreme și altele asemenea rele. Pentru aceasta cădem la milostivirea ta, ca să nu pătimească și cei nevinovați din pricina noastră. Fie-ți milă și roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, ca să strigăm ție, bucură-te, Fecioară, mare muceniță Filofteie! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, primește smerita noastră rugăciune pentru iertarea păcatelor noastre și ca un îndurat cu dreapta ta cea totputernică, stinge focul care i-a cuprins pe cei bolnavi, încetează-le boala și cu milostivirea ta ridică-i din patul durerilor pentru slava numelui tău, că tu ești doctorul sufletelor și a trupurilor noastre și ție slavă înălțăm. Împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și preasfântului și bunului de viață, făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta rugăm, ne ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robii Dumnezeu, patriarh, mitropoliți, episcop, preoți, diacon, clerul bisericinul monahal, pe toți care ascultă acest acatist închinat Sfintei Mare Mucenițe Filofteia de la Curtea de Argeș, împreună cu toți cei din casa și familiile lor, pe tot poporul Dumnezeu necăjit și întristat care trebuință de mila și ajutorul lui Dumnezeu, și pe toți care se află în călătorii, în slujbe, în armată, în închisori, pe orfan, pe văduv și pe văduve, pe cei înfiați în orfelinate în azilea de bătrâni, pe toți românii care se află în străinătăți, în diaspora, pe toți care suferă cumplit și pentru ca să li se ierte lor și nouă tuturor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, într-un numele Domnului Părinte binecuvintează. Hristos adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, cu puterea cinstită de viață făcătoarei cruci, cu rugăciunile sfintelor slăvitelor puteri cerești, cu rugăciunile sfinților slăviților întru tot lăudaților apostoli, ale cinstitului slăvitului proroc înainte mergătorul și botezătorul Domnului Ioan, cu rugăciunile sfinților preacuvioși și nezăbători părinții noștri, ale sfinților trei mari erari, Vasile cel Mare, Grigore de Dumnezeu Putătorul și Ioan Gura de Aur, cu rugăciunile Sfântelor Nicolae, a Sfântului Spiridon, al Trimitundii, făcătorii de minuni, cu rugăciunile Sfintei Mare Mucenițe Filofteia de la Curtea de Argeș, a cărei sfântă prăznuire noi astăzi o săvârșim, cu rugăciunile Sfinților și Drepților Dumnezeiești Părinții Joachim și Ana și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.